Salutare tuturor și bine v-am regăsit la nou episod din Roblox. Astăzi voi juca Spectre din nou. Așa că să începem. Am văzut că v-a plăcut Spectre, dar nu prea vă uitați. Așa că aș vrea să mă duc la harta Alleyway. Da, mă duc la ăsta. Și ăsta cred că îl programez pe la 3:30 sau 4. Să văd la cât. Am pensa că la 4. Între 4 și 5, hai. La 4 sau la 5 îl postez. Nu uitați să vă abonați pe canalul meu, Gabriel Norocosu, și să dați un like și pe acel de subscribe. Bun, haideți să vedem. Oh! Așa, acum pot să vorbesc. Că e liniște. Uite osul, super. Deci, ce cameră-i fantoma. Asta e foarte ușor de... Asta nu știu ce episod e Spectre-ul. Sperăm că o să fac cât mai mulți câte mai multe vizionări. Sper că fac vreo 15-20. Mamă, dar ce m-am speriat. Da, nu trebuie să vă fie frică de Spectre. Înainte mi-era frică, mi-era mic. Acum nu mai. Opa, spart fantoma geamul. Asta și m-am speriat. N-am știut ce să fac, dar uite că acum știu. Acum știu ce trebuie să fac. Foarte ușor. Trebuie să mă dau așa ca să nu mai să pară fantoma în fața mea. Opa, e freezing, ok. Hai să vedem că răspunde fantoma. Opa, level 5. Nu cred că răspunde fantoma, nu cred că răspunde. Uite aici camera lui. Poate să fie Spirit Box? Da, poate să fie Spirit Box sau e Phantom. Am impresia că e Phantom. Dacă văd globul de Phantom, e Phantom. Haideți să vedem, stați eu și crucea. Știți că crucea e bună. E bună crucea. Când vă apară fantoma în fața voastră, dați crucea. E fantoma. Spare fantoma. Da, e Phantom. Deci nu e UPN, este Phantom. Și am identificat fantoma. Hai să vedem ce mai e aici. Abia am făcut lumina și să ia curentul dintr-o dată. Asta cred că îl voi posta la 5. La 5, da. Fac, sau la 5, și cred că la 5. O să mai fac un videoclip și o să-l postez mâine la ora 10. Cred. Sper că asta o să fac. Uite ce casă au ăștia, bă. Aici e casa mică, poți să identific fantoma. Ce aici? Ah, acolo e fantoma. Da, asta. Știu de ce vreau să-l postez la 5, pentru că vreau să fac acum la live la ora 12:30. Ca să mi se carce telefonul. Îl cheamă The Ghost Namis Coquin Wei Wen. Și nu. Ia să vedem ce zice de Phantom. Poate să fie, poți să identifici Phantom, se poate identifica cu prezii temperaturi, adică chestii fluid, ori este glob, ori de Phantom, sau
F5. Aha. Nu prea sunt cu engleza, dar nu prea am înțeles engleza. Eu așa, da. Poltergeist ce poate să fie? Box, Dastor, Prender și Quartz. Atunci Poltergeist, da. Mie mi-arată că e Phantom. Phantom, da. Aș juca Resident Massacre, dar am aplicația care... Da. Vatican și se oprește la 10. Așa. Bine, nu pasă. Bine, Gai. Fantoma flămând. Wow, periculos. Așa zice la... Da, uitați aici. Zice la Gai Tohan Ghost. Adică fantomă flămând. Adică e foame. Fuți de aici. Fuți de aici. Cum adică? Deci Hungry Ghost. Fantoma flămândă. Fuți de aici. Am știut. Știut. Hai să vedem dacă e Phantom. E Phantom, oricum dați un like. Dacă strâng 6 like-uri, vă promit că joc privat de home. Ia să vedem. Phantom. Vă promit că o să joc la private home, cel mare. Cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați un like și pe cel de subscribe și să vă abonați pe canalul meu Ron Gabriel Norcosul pentru a viziona multe clipuri video pe viitor. Dragi prieteni, ne vedem la ora 12:30 pe live. Vă doresc ca de obicei toate cele bune.